Bună ziua tuturor! Mă numesc Elena Biancatavan și reprezint Societatea Spiritistă Română. Vă invit să fiți alături de mine pentru a asculta această expunere despre Isus, în care voi explica minunile sale de o manieră succintă, prezentând caracterul fenomenelor care au fost văzute ca miracol sau supranatural din prisma caracteristicilor spirituale. Și voi începe să vorbesc despre faptul că a se pretinde că supranaturalul este fundamentul necesar al oricărei religii și a face din el cheia de boltă a edificiului creștin, înseamnă susținerea unei teorii periculoase. Dacă adevărurile creștinismului s-ar sprijini numai pe baza minunatului, temeliile creștinismului ar fi fragile, pentru că i s-ar desprinde pietre în fiecare zi. Această teză, de care teologii eminenți s-au făcut apărători, conduce direct la această concluzie că, într-un timp dat, nu va mai exista nicio religie posibilă, nici măcar religia creștină, dacă ceea ce este considerat supranatural se dovedește a fi natural. Pentru că oricât de multe argumente se adună, nu vor reuși să ne menține credința față de un fapt miraculos atunci când se demonstrează că nu este. Acum, dovada că un fapt nu este o excepție în legile naturale o avem atunci când poate fi explicat prin aceleași legi și când se poate reproduce prin intermediul unui individ oarecare, atunci încetează să mai fie privilegiul sfinților. Religiilor nu le este necesar supranaturalul, ci principiul spiritual confundat în mod nejustificat cu minunatul și fără de care nu există religie posibilă. Spiritismul vede religia creștină dintr-un punct mai elevat. Îi dă o bază mai solidă decât miracolele, legile imuabile ale lui Dumnezeu, care guvernează atât principiul spiritual cât și principiul material. Această bază sfidează timpul și știința, pentru că timpul și știința vor veni să o sancționeze. Chestiunea propuziselor miracole nu este deci de competența spiritismului. Sprijinindu-se pe acest raționament că Dumnezeu nu face nimic inutil, emite această opinie că, deoarece miracolele nu sunt necesare pentru glorificarea lui Dumnezeu, nimic în univers nu se abate de la legile generale. Dumnezeu nu face miracole, deoarece legile lui sunt perfecte. Nu are nevoie să le deroge. Dacă există fapte pe care nu le înțelegem, este pentru că încă ne lipsesc cunoștințe necesare. Unul din cele mai mari miracole din toate cele pe care le-a făcut Isus și cel care atestă cu adevărat superioritatea sa, a fost revoluția pe care învățăturile sale le-au operat în lume, în ciuda exiguității mijloacelor sale de acțiune. Într-adevăr, Isus, modest, sărac, s-a născut în cea mai umilă condiție, într-un mic popor aproape ignorat și fără preponderență politică, artistică sau literară. Nu predică decât 3 ani. În acest scurt interval de timp, este greșit înțeles și persecutat de concetățeni, calomniat și tratat ca impostor. Isus este obligat să fugă pentru a nu fi lapidat. Este trădat de unul dintre apostolii săi, renegat de altul, abandonat de toți când cade în mâinile dușmanilor săi. El nu a făcut decât bine, iar aceasta nu l-a adăpostit de reavoința celor care au întors împotriva lui chiar serviciile pe care le-a făcut. Condamnat la supliciu, rezervat criminalilor, moare ignorat de lume, căci istoria contemporană nu spune nimic de el. Nu a scris nimic și totuși, ajutat de câțiva oameni umili ca el, cuvintele lui au fost suficiente pentru a regenera lumea. Doctrina sa a ucis păgânismul atotputernic și a devenit torța civilizației. Avea deci contra lui tot ceea ce poate face pe oameni să eșueze, motiv pentru care spunem că triumful doctrinei sale este cel mai mare dintre miracolele sale. În același timp, demonstrează caracterul divin al misiunii sale. Dacă în loc de principiile sociale și regenerative fondate pe posteritatea spirituală a omului, nu ar fi avut să ofere posterități decât câteva fapte minunate, poate că astăzi abia i-am cunoaște numele. Învățătura lui Isus se fundamentează pe evoluția sinelui, luminând umbra și învingând-o. El vine să caute ființa umană în abisul în care se găsește, dând prioritate valorilor etice și spirituale și lăsând deoparte compensațiile egoiste. Toate obiectivele bunei vestiri de care el le-a adus s-au centrat pe viitorul spiritului, pe emanciparea lui totală și pe căutarea neîncetată de Dumnezeu. Joana de Angelis, în cartea Isus și Evanghelia în lumina psihologiei profunde,
ne spune următoarele despre Isus. Omul Isus, absolut liber de umbrele individuale și colective care umbreau societatea vremii sale, a pătruns cu ușurință în profunda problematică a ființei, îndreptându-se către cauzele esențiale care modelează existența pământească. Faptele relatate în Evanghelie și care au fost considerate până acum miraculoase aparțin în cea mai mare parte ordinului fenomenelor psihice, adică celor care au ca primă cauză facultățile și atributele sufletului. Istoria arată altele analoage în toate timpurile și în toate popoarele, pentru că de vreme ce au existat suflete încarnate și dezîncarnate, trebuie să se fi produs aceleași efecte. Se poate, este adevărat, contesta în acest punct veridicitatea istoriei, însă astăzi se produc în fața ochilor noștri, ca să spunem așa, după voință și de către indivizi care nu au nimic excepțional. Simplu fapt că un fenomen se reproduce în condiții identice este suficient pentru a dovedi că este posibil și supus unei legi, prin urmare, nu este miraculos. Principiul fenomenelor psihice se bazează pe proprietățile fluidului perispiritual, care constituie agentul magnetic în manifestările vieții spirituale, în timpul vieții și după moarte, și finalmente în starea constitutivă de spirite și în rolul lor ca forță activă a naturii. Odată cunoscute aceste elemente și verificate efectele lor, trebuie deci să admitem posibilitatea unor fapte care au fost respinse în timp ce li se atribuia o origine supranaturală. Fără a prejudeca cu nimic natura lui Isus, fără a lua în considerare ipoteza că doar e un spirit superior, nu se poate să nu se recunoască în el pe unul dintre cei din ordinul cel mai elevat și care este plasat prin virtuțile sale mult deasupra umanității pământești. Prin imensele rezultate pe care le-a produs încarnarea lui în această lume, nu putea fi decât una dintre acele misiuni care sunt încredințate doar mesagerilor direcți ai divinității pentru îndeplinirea planurilor sale. Presupunând că nu a fost însuși Dumnezeu, ci un trimis al lui Dumnezeu pentru a transmite cuvântul lui oamenilor, Isus a fost mai mult decât un profet. A fost un Mesia divin. Ca om, avea organizarea ființelor carnale, dar ca spirit pur, detașat de materie, trebuia să trăiască mai mult viața spirituală decât viața corporală, a cărei slăbiciuni nu le avea. Superioritatea lui Isus asupra oamenilor nu s-a datorat calităților particulare ale corpului său, ci celor ale spiritului său, care domina în mod absolut materia, și celor ale perie spiritului său extras din partea cea mai chintesențiată a fluidelor pământești. Sufletul lui trebuia să fie atașat de corp doar prin legăturile strict indispensabile. În mod constant detașat, trebuia să-i dea o vedere dublă, care nu numai că era permanentă, ci excepțional de penetrantă și cu mult superioară celei văzute la oamenii ordinari dotați cu această facultate. Trebuie să fi fost la fel cu toate fenomenele care depind de fluidele perie spirituale sau psihice. Calitatea acestor fluide i-a dat o imensă putere magnetică secundată de dorința neîncetată de a face bine. Evident că există un moment în care ne putem întreba: în vindecările pe care le-a operat, a acționat ca medium? Poate fi considerat un puternic medium de vindecare? Și spiritele superioare ne spun: nu, căci mediumul este un intermediar, un instrument de care se servesc spiritele dezîncarnate. Însă Hristos nu a avut nevoie de asistență, a fost El cel care a asistat pe alții. Așadar, a acționat El însuși conform puterii sale personale, așa cum pot face încarnații în anumite cazuri în măsura puterii lor. Pe de altă parte, ce spirit ar fi îndrăznit să-și însufle propriile sale gânduri și să se însărcineze să le transmită? Dacă primea vreun influx străin, nu putea fi decât de la Dumnezeu, căci conform definiției date de un spirit, Isus era medium în Dumnezeu. Dintre toate faptele care atestă puterea lui Isus, cele mai numeroase sunt, fără îndoială, vindecările. A vrut să demonstreze prin aceasta că adevărată putere este aceea care face bine și că obiectivul lui era să fie util și nu să satisfacă curiozitatea celor indiferenți prin lucruri extraordinare. Isus a străbătut toată Galileea, învățând în sinagogi, predicând Evanghelia Împărăției și vindecând toate durerile și toate bolile din popor.
iar reputația lui s-a răspândit în toată Siria și i-au prezentat pe toți cei bolnavi și în diferite feluri chinuiți de rele și dureri, posedați, lunatici, paralitici, și i-a vindecat. Și o mare mulțime de oameni l-au urmat din Galileea, din Decapole, din Ierusalim, din Iudeea și de dincolo de Iordan. Acest pasaj se poate găsi în Evanghelia după Matei, capitolul 4, versetul 23, 24 și 25. Alinând suferința, a atașat sufletește oamenii de el și făcea proseliți mai numeroși și mai sinceri decât printre cei care fuseseră captivați prin uimire. Prin acest mijloc s-a făcut iubit în timp ce, dacă s-ar fi limitat în a produce efecte materiale surprinzătoare, așa cum cereau fariseii, majoritatea nu ar fi văzut în el decât un vrăjitor și un abil prestidigitator, pe care cei fără ocupație ar fi fost să-l vadă pentru a se distra. Astfel, când Ioan Botezătorul își trimite ucenicii la el să-l întrebe dacă el este Hristos, el nu spune eu sunt, căci orice impostor ar fi putut spune același lucru. Nu le vorbește nici despre prodigii, nici despre lucruri minunate, ci le răspunde simplu. Mergeți și spuneți lui Ioan. Orbii văd, bolnavii se vindecă, surzii aud, Evanghelia este anunțată săracilor. Este ca și cum ar fi spus, recunoaște-mă după faptele mele, judecă pomul după roadele lui. Căci acesta este adevăratul caracter al misiunii sale divine. Astfel, prin binele pe care îl face spiritismul, își dovedește misiunea providențială. Vindecă bolile fizice, dar mai ales vindecă bolile morale, iar acestea sunt cele mai mari prodigii prin care se afirmă. Cei mai sinceri adepți ai săi nu sunt cei care au fost captivați doar la vederea unor fenomene extraordinare, ci cei care au fost consolați în suflet, cei care au fost eliberați de torturile îndoielii, cei ai căror curaj a fost ridicat în aflicțiuni, care și-au extras forța din certitudinea posterității pe care a venit să le-o aducă, din cunoașterea ființei lor spirituale și a destinului lor. Aceștia sunt cei a căror credință este de neclintit, pentru că simt și înțeleg. Cei care nu văd în spiritism decât efecte materiale nu pot înțelege puterea sa morală. De asemenea, incredulii care nu cunosc decât prin fenomene care nu admit cauza primă, nu văd în spiritiști decât jongleri și șarlatani. Prin urmare, spiritismul nu prin prodigii va triumfa asupra incredulității, ci prin înmulțirea beneficiilor sale morale. Căci dacă incredulii nu admit prodigiile, cunosc ca toată lumea suferințele și aflicțiunile și nimeni nu refuză alinările și consolările când au nevoie de ele. Așadar, spiritismul vine la rândul său să facă ceea ce fiecare știință a făcut la venirea sa, să reveleze noi legi și să explice în consecință fenomenele care sunt resortul acestor legi. Cum sunt în natură, fenomenele spiritiste s-au produs în toate timpurile, dar tocmai pentru că studiul lor nu se putea face prin mijloacele materiale de care dispunea știința vulgară, au rămas mai mult timp decât altele în domeniul supranaturalului, de unde spiritismul le face să iasă astăzi. Bazat pe aparențe inexplicabile, supranaturalul dă frul liber imaginației care, rătăcind prin necunoscut, dă naștere apoi unor credințe superstițioase. O explicație rațională bazată pe legile naturii readuce omul la realitate, pună capăt divagațiilor imaginative și distruge superstițiile. Asupra acestor fapte vine spiritismul să arunce lumină, oferind mijloacele de a distinge între eroare și adevăr. Departe de a extinde domeniul supranaturalului, spiritismul îl restrânge până la ultimele sale limite și distruge ultimul său refugiu. Dacă induce a crede în posibilitatea anumitor fapte, împiedică credința în multe altele, pentru că demonstrează în cercul spiritualității, ca și știința în cercul materialității, ce este posibil și ce nu. Drept urmare, spiritismul va continua progresul umanității pentru că este mângâietorul promis de Isus, sub îndrumarea lui Isus ca guvernator al pământului. Isus a fost un om extraordinar, fără precedent în istoria umanității și nu poate fi înțeles în termeni de simplitate sau aventurism cultural. Complexitatea vieții sale transcende chiar și o observare atentă, pentru că a depășit timpul în care el a trăit și rămâne deasupra la tot ce e convențional, stabilit
acceptat și cunoscut. Fie ca Iisus să vă învăluie în lumină și să vă ajute cu iubirea sa divină, care să ajungă în adâncul sufletului vostru. Lumină și iubire tuturor. La revedere!